a lui Dumnezeu. Fără un clip ocupați locul. Da, putere. Cred că nu este prea mult, frații mei și surori, iubită biserică, dacă sunteți prieteni, iubiți prieteni, Dumnezeu să ne binecuvântează pe toți. Și după cum Domnul s-a îndurat până aici, ne-a vorbit, ne-a ascultat, doresc ca mai departe îndurarea Domnului să rămână peste noi. Amin. Ca noi să fim plini de dragoste pentru cuvântul Domnului, pentru ca Domnul să ne mai vorbească, amin, amin. Pentru ca Domnul să ne mai întărească în credință, amin. Ca să putem să mergem înainte pe calea Domnului, căci nu e mult și toate se vor sfârși. Slăvit să fie. Amin. Frații mei, ar vrea să citesc un verset pentru început, care mi-a pus Domnul pe inimă. Este un verset frumos și cu ajutorul Domnului voi mai merge la câteva versete. Dar pentru început, hai să ne oprim la Evanghelia după Ioan, capitolul 15, cu versetul 11. Unde sunt câteva cuvinte ale Domnului Iisus și sunt atât de frumoase. Unde vorbește Domnul Iisus și spune așa în versetul acesta, v-am spus aceste lucruri pentru ca bucuria mea să rămână în voi și bucuria voastră să fie de plină. Amin. Frații mei, Domnul vrea să ne spună în seara aceasta un lucru foarte interesant. Vă rog, ascultați cu atenție. Domnul vrea ca să ne spună că dorința Domnului Iisus pentru noi, deci dorința Domnului Iisus pentru noi, știți care este? Ca bucuria Lui să rămână în noi. Amin. Amin. Bucuria Domnului Iisus să rămână în noi, ca mai pe urmă bucuria noastră să fie de plină. Aleluia! Slăvit să fie Domnul! Aleluia! Nu știu dacă ar fi unul aici în sală, sau dacă am face un sondaj pe stradă și dacă am întrebat dintr-o mie de persoane, vrei să ai bucurie? Nu știu dacă ar spune unul că nu vrea să aibă bucurie, ci să aibă numai necazuri, lacrimi, supărări. Nu știu dacă ar fi unul să spună, ci toți ar spune și toți de aici am spune, vrem să avem bucurie. Aleluia. Și Domnul să ne-o dea. Amin. Frații mei, și Domnul să ne-o dea. Amin. Amin. Dar vedeți că ca bucuria noastră să fie pe deplină, există aici un aspect foarte important și care n-am auzit vorbind pe frață despre aspectul acesta, doar am primit o mică luminiță de la Domnul. Măriți să fie Domnul. Nu-mi place să copiez predicile de pe internet. Sau știu eu așa. Dacă Domnul îmi dă o mică luminiță, vreau ca să împart aceea mică luminiță și cu mirușeii Domnului. Amin, amin. Și cu oinițele Domnului, amin. Și cu oile Domnului, cu poporul Domnului, ca să putem încet, încet să mai facem un pas spre împărăția Domnului, amin. Să mai mergem o zi spre împărăția Domnului, binecuvântat să fie Domnul. Amin. Frații mei, știți care e problema? V-am spus, noi vrem să avem bucurie.
Dar defectul, am vrea să vedem că poate că mulți dintre noi n-avem bucurie. Trebuie să o recunoaștem, oricât ar căuta noi să le sucim, să le învârtim, să mai ne arătăm că suntem bucuroși, mai zâmbim, mai așa, dar e posibil că la mulți dintre noi lipsește bucuria. Lipsește bucuria mântuirii. Lipsește bucuria că suntem ai Domnului Iisus, frații mei. Lipsește bucuria în familie. Poate că de multe ori vii la biserică și te-ai întors acasă, apăsată, cu capul jos, trist. Și poate te-a întrebat soția, ei, soțule, cum a fost la adunare? Lasă-mă că nu a fost bucurie. Da? S-a întrebat de astea? Numai Dumnezeu știe de câte ori ai spus, lasă-mă că nu a fost bucurie, nici nu mai vine să mai merg. Frate, ai spus, nu? Duhul Sfânt îmi face de cunoscut că ai spus. Ori recunoști, ori nu recunoști, dar ai spus. Duhul Sfânt îmi face de cunoscut că ai spus, ori recunoști, ori nu recunoști, dar ai spus că la adunare n-ai găsit bucurie. Unii vrei să găsești bucurie. Dacă la casa Domnului spui că nu-i bucurie, unde vrei să găsești bucurie? Acum aș vrea să înțelegem lucrurile, frații mei, să plecăm cu ceva de aici în seara asta. Binecuvântat să fie Domnul! Amin. Dacă nu te bucuri la casa Domnului și mergi acasă amărâtă, apăsată, mergi acasă descurajat, măi, hai să vedem care e problema. Unde e vina? O fi problema aici, îi devină Domnul. Îi devină Duhul Sfânt. Îi devină frații. Sau suntem noi de vină unii care spunem că nu-i bucurie la casa Domnului. Hai să vedem cam unde o fi vina. Garanta că la Domnul nu-i vina. Slăvit să fie Domnul! Garantat că la Duhul Sfânt nu-i vina. Sigur! Aproape că garantat am spune că și la frați nu-i vina. Poate așa câte ceva, câte o mică virgulă sau câte o mic punctuleț am mai găsit câte ceva, dar și pe la frați nu-i vina. Știți unde e vina? Că nu găsești bucurie în casa Domnului. Și spui că nu te-ai bucurat. Vina e la dumneata, e la dumneata, e la mine dacă spun că nu m-am bucurat. Știți de ce? Că în casa Domnului îi prezint Domnul. Aleluia! Frații mei, noi aici nu vorbim numai să ne aflăm în vorbă. Venim aici și ocupăm 20 de minute, sau 15, sau 30, o trecut timpul și v-am reținut atenția, m-am aflat în vorbă și hai, treacă, meargă. Domnul vrea în seara asta să facă o trezire. Aleluia! Aleluia! Și Domnul mai vrea ceva. Începând din seara aceasta să mergi acasă bucuros. Aleluia! Aleluia! Că de-aia vii la adunare rar! De-aia vii la adunare când și când! Și când vii, stai cu capul jos! Și când ești cu capul jos și spui, nu-i bucurie! Hai să vedem prin harul și prin îndurarea Domnului, să vedem unde e problema! Aleluia! În casa Domnului, repet, este bucurie. Amin.
Știți de ce spun atât de sigur? Pentru că în casa Domnului este prezent Domnul, este prezent Duhul Sfânt, este prezent Harul Domnului, este prezentă Dumnezeirea. Și dacă este prezent Harul și Dumnezeirea, eu vă întreb, nu-i bucurie? Oameni buni, să nu ne înșelăm. Dacă îi prezent Domnul oștirilor, Domnul Iisus, Duhul Sfânt, Harul și îndurarea Lui, cum poți să spui că nu-i bucurie? Deci în casa Domnului este bucurie. Amin. Aleluia! Amin. Înseamnă că dacă nu mă bucur, problema e a mine. Așa e? Amin. Oricât am căutat noi să aruncăm mortul în curtea altuia, nu se poate. Oricât am căutat noi să spunem că îi devină fratele, că îi devină Iliuță, că m-o cam supărat când m-o predicat, că îi devină nu știu cine, că îi devină frasă că nu m-o pus în comitet, că îi devină... Tu ești de vină că vrei numai decât în comitet și vrei scandal! Și faci scandal! Și vă spui, nu-i bucurie în adunare! La tine e problema! Nu la Domnul. La tine, frate, e problema. Și mai distrugi și inima altuia și spui că nu-i bucurie. Că fratele așa, că așa și multe. Doamne, în seara asta lămurește lucrurile. Amin. Măi, ascultați bine. Nu m-am sfătuit nici cu un frate. Bă, cam ce este pe la adunarea asta? Acum așa ca sâmbătă seara, să le țin o predică de numai. Bă, nu mi-a spus nimeni nimic, nici nu i-am întrebat. Slavă, dar și mi-a spune Domnul seara asta? Aleluia! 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 Frate! Ori ești ordinat, ori nu ești ordinat. Dacă nu ești ordinat, nu căuta numai decât să fii ordinat într-o slujbă. Așteaptă când a hotărât Domnul. Nu te supăra, fii liniștit, măi. Așteaptă când a rânduit Domnul și dacă Domnul va rândui, aleluia. Dar până atunci, știi, șefer, lucrează la zidire. Băi, frate, dar nu poți să lucrezi la dărâmare, nu poți să lucrezi ca să împăște poporul și să vrei să fii și ordinat și poți să înslujba. Hai, măi, să vorbim un pic așa lucrurile mai pe lume, așa. Cu dragoste, cu blândeță, frațește așa să le gândim, să le vorbim. Dar cum se poate așa ceva, mă, să vrei să fii pus într-o slujbă și pe partea ailaltă vrei să dărâmi, să îndurăște, nu? Hai! Doamne, binecuvântează! Amin! Frații mei, problema e că noi căutăm bucuria nu casa Domnului. Aici e defectul. Noi căutăm bucuria în gunoaie! Și Domnul vrea să ne spună în seara aceasta, nu găsim bucuria în gunoaie! Oameni buni, frații mei, nu mai căuta bucuria în gunoaie, ci noi trebuie să căutăm bucuria la Iisus Hristos. Amin. Că spune atât de frumos Domnul Iisus, pentru ca bucuria mea să rămână în noi. Bucuria Domnului Iisus să rămână în noi, frații mei. Domnul, în seara aceasta vreau să fac o trezire. Aleluia. Ca să nu mai căutăm bucurie în gunoaie. Amin, amin. Și să căutăm bucurie la Iisus Hristos. Amin. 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 Aleluia. De câte ori ne-ai căutat bucurie în gunoaie? Frate, hai să fim sinceri. Domnul ne vorbește. Viu e Domnul. Vrei să atingă Domnul de inima ta? Amin. Vrei să-ți atingă Domnul de inima ta în seara asta? Aleluia. Hai să fim sinceri. De câte ori
câte ori n-am fost prinși în capcana aceasta a vrăjmașului și am început să ne bucurăm de gunoaie. Și am început să fim bucuroși. Măi, ce bucuros sunt că mi-a luat o mașină faină. Nu? N-ai spus așa, frate? Cum n-ai spus? Că ai spus. Bă, dar ce bucuroasă sunt. Mi-am luat o rochie. Hai ce faină e, măi. Nu e un păcat. Că-i frumoasă că ți-ai cumpărat-o. Nu e un păcat că ți-a dat o mașină, frate. Știi ce e problemă? Că ai inversat valorile. Aici e păcatul și problema și ne înșală nichidiță. Aici e problema că inversăm valorile, adică cum le inversăm? Lăsăm bucuria Domnului Iisus și bucuria mântuirii, o lăsăm încolo, mai în spate, poate pe locul 10, și începem să ne bucurăm de niște gunoaie. Și Domnul se uită trist la dumneata, la mine, se uită Domnul trist și Duhul Sfânt face plânge și spune, uită-te, cum își găsește bucuria în gunoaie și nu caută bucuria adevărată la Mântuitorul, la Salvatorul, la Iisus, care a fost păluit, care au fost scuipat, care au fost disprețuit, numai ca noi să avem bucurie. Amin. Și cu această bucurie să slujim pe Domnul. Amin. Și să fim duși dincolo în împărăția Lui. Biserică, îți vorbește Duhul Sfânt. Aleluia. În seara aceasta. Biserică, trezește-te! Biserică, oprește-te în loc. Fă-ți o trezire, fă-ți o verificare și întoarce-te la Domnul. Amin. Aleluia! Frate, nu s-o potești sincer, nu găsești de cuvință că începând din seara aceasta trebuie să ne întoarcem la Domnul ca să ne bucurăm de Domnul Iisus. Nu găsești de cuvință că trebuie să ne întoarcem la Domnul Iisus ca El să ne dea bucuria Lui. Amin, amin. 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 Aleluia. Poate te-ai gândit, oh, ne-am găsit bucurie, am reușit să-mi iau o mașină, am reușit să mă însor, am reușit cu tare, cu tare, și poate te-ai însurat și la două lune băga divorț. Nu. E o bucurie să ai familie. Dar parcă și în bucuria aia a lovit satana. Frații mei, caută adevărata bucurie. Aleluia! Îți vorbește Domnul. Aleluia! Te-ai bucurat de o mașină și cum s-a întâmplat, cum nu s-a întâmplat, te-ai tamponat cu altul. Vorbește Doamne. Da, s-a dus bucuria. S-a dus bucuria, s-a dus și vreo 20.000 de euro. S-a dus. Că ți-ai căutat bucurie numai în gunoi, nu în păcat că ai luat-o, dar te-ai gândit, mă bucur de ea. Și mașina a rămas fără frâne, nu mai puteai să frânezi la adunare. Când să frânezi la adunare, trece turbul înainte. A rămas mașina fără frâne, nu mai ținea frânele la adunare. Și a spus Domnul, stai că bucuria asta în gunoi se duce. Să duce și ai plâns, dar de ce ai, Doamne, îngăduit așa? Nu-i găseai răspunsul. Și Domnul îți dă răspunsul în seara asta pentru că ți-a rămas mașina fără frâne și pentru că ți-ai găsit bucurie numai în gunoiul ăla. Și-a spus Domnul, stai că-ți dau deoparte gunoiul, ca mai departe să-ți cauți bucuria în Domnul. Aleluia! Aleluia! Vrei să iei decizia sinceră? Ajută-te, Doamne. Poate mai târziu vă pun să ridicați mâna.
că aici e Domnul. Aleluia. Aici e Domnul și în seara asta este o seară specială. Aleluia. Nu rânduit-o fratele Iliuță, nu rânduit-o alt frate, o rânduit-o Domnul. Aleluia. Și Domnul vrea să se oprească în dreptul fiecăruia. Simți și recunoști că-ți vorbește Domnul. Aleluia. Dacă până acum încă Domnul nu ți-o atins inima, dacă te gândești că încă nu ți-o vorbi, Domnul e lângă tine. Și în secundele, minutele următoare ar să-ți vorbească. Aleluia. În minutele următoare ar să-ți atingă de tine și de inima ta. Aleluia! Măriți să fie Domnul! Frații mei, acum, parcă ne-am gândit, bun, Doamne! Doamne bun, gata, până aici te-am înțeles. Mi-ai vorbit ca să las celălalt de bucurii că-s gunoaie. Bun, Doamne, te-am înțeles. Dar acum, Doamne, nu te înțeleg. Fă-mă să te înțeleg, spune-mi, care e bucuria ta? Doamne, nu te înțeleg. Că aici, așa au și tine fratele Mircea, unde spune așa de frumos. V-am spus aceste lucruri ca bucuria mea, spune Domnul Iisus, să rămână în voi. Doamne, dar nu te înțeleg, care bucuria ta ca să rămână în mine? Nu știu, Doamne. Nu știu. Sincer, nu știu, Doamne, care bucuria aceea, bucuria ta, ca să rămână și în mine? Frații mei, hai să vedem care e bucuria Domnului, care Domnul vrea să fie în noi. Să rămână în noi! Nu bucurie numai de două oare și apă acasă iară fără bucuria aia. O bucurie care să fie totdeauna în noi! Amin. Și cu bucuria aceasta să putem să ajungem până în împărăția Domnului. Amin. Amin. Măriți să fie Domnul! Frații mei, uitați-vă, tot aici în Ioan, pe pagina din stânga, nu mai dați nicio pagină, nimic, rămâneți așa cu Biblia deschisă, numai pe partea din stânga, în Ioan, în capitolul 14, unde spune așa, versetul 15 spune așa, Domnul Iisus vorbește, dacă mă iubiți, veți păzi poruncile mele. Și eu voi ruga pe Tatăl și El vă va da un alt mângâietor care să rămână cu voi în veac. Amin. Amin. Biserică, dați-mi voi să vă spun că bucuria Domnului, dorința Domnului Iisus, știți care este? Ca să ne vadă plin de Duhul Sfânt. Aleluia! Aceasta este bucuria Mântuitorului nostru drag, a Domnului Iisus. Aceasta este bucuria, să ne vadă plin de Duhul Sfânt. Aleluia! Nu niște oameni piperniciți, nu niște oameni care să mergem din înfrângere în înfrângere, nu niște oameni care să mergem din păcat în păcat, nu? Ce bucuria Domnului este ca să ne vadă niște oameni care să mergem din biruință în biruință. Aleluia. În numele lui Iisus. Aleluia. Bucuria Domnului Iisus este să ne vadă niște oameni plini de Duhul Sfânt, cântând în alte limbi, vorbind în alte limbi, și Domnul vrea să-ți dea o vedenie, Domnul vrea să-ți dea un dar de prorocie, Domnul vrea să te întărească și să spui, m-am întâlnit cu Domnul. Aleluia! Aleluia. Aleluia. Soră, o ce pot să ridici mâna? Dar de când n-ai avut o vorbă în altă limbă prin Duhul Sfânt? Așa? Câți ani au trecut? Ai primit Duhul Sfânt cândva și de atunci n-ai mai avut o vorbă. Și nu mai știe, ai Duhul Sfânt, nu l-ai. S-a dus parcă și bucuria, s-a dus. Te întreb, soră, te întreb, frate,
N-ai vrea în seara aceasta să-ți dea Domnul nu numai o vorbă în altă limbă. N-ai vrea Domnul să-ți dea în seara aceasta și o cântare prin Duhul Sfânt. Să-ți dea Domnul o cântare, să o cânți în alte limbi. Aleluia! Soră, nu-ți plânge inima. Frate, nu-ți plânge inima de dor. Spui, Doamne, aș vrea așa de mult să te simt în viața mea. Doamne, aș vrea așa de mult să te simt când dai putere. Am avut și am atâtea înfrângeri, Doamne, și mă simt așa de străit de putere. Și mă simt așa de descurajat. Doamne, întărește-mă seara asta. Știi că seara aceasta este seara ta? Știi că seara aceasta este seara ta pe care Domnul a pregătit-o? Aleluia! De ce să mai stai împetrit, dragul meu? De ce să mai stai nepăsător? Înțelege bine! Domnul te iubește! Și Domnul vrea să toarne din Duhul Sfânt în vasul tău! Aleluia! Aleluia! Deschide-ți inima! Iisus e aici, e la lucru! Că aceasta este bucuria Domnului Iisus, care vrea să fie și în noi bucuria aceasta, ca noi să fim plini de Duhul Sfânt, plini de nădejde. Doamne, binecuvântează-ne! Amin! Uitați-vă, dragii mei, mai o bucurie care Domnul Iisus o avea și Domnul dorește ca și bucuria aceasta să fie și în noi. Tot aici, în capitolul 14, unde spune așa de frumos, versetul 18, unde spune Domnul Iisus așa, nu vă voi lăsa orfan, mă voi întoarce la voi. Amin. Amin. Biserică, știi că bucuria Domnului Iisus este că într-o zi Domnul Iisus va veni ca să ne ducă în împărăția Tatălui. Aleluia! Așa spune. Nu vă voi lăsa orfani. Nu vă voi lăsa. Mă voi întoarce la voi. Eu vă întreb când va veni Domnul Iisus. Va veni trist, supărat, sau va veni bucuros, cum vine mirele la mireasă? Biserică, va veni mirele, va veni Iisus să-și ia mireasa și va veni plin de bucurie. Aleluia! Va veni ceasul, aleluia! Va veni momentul când să vină să-și ia mireasa și să o ducă înaintea Tatălui, să o prezinte, să ne prezinte Domnul Iisus înaintea Tatălui și să spună, Tată, aceasta este bucuria mea. Aceștia sunt acei pentru care am suferit, pentru care am fost scuipat, disprețuit. Aceștia sunt acei care au răbdat, care au plâns, care au crezut în numele meu, în jertfa mea, care m-au slujit, care au renunțat la păcat și la lume. Tată, aceștia sunt bucuria mea. Aleluia! Aleluia! Biserică, te întreabă în seara aceasta Duhul Sfânt. N-ai vrea să ai în inimă această bucurie că vine Iisus? Aleluia! Biserică, trezește-te! Ți-ai căutat, biserică, bucurii în gunoaie. Ți-ai căutat, unii dintre noi, am căutat bucurie în păcat. Și ai ajuns așa de dezamăgit. Ai ajuns așa de lovit și de rănit. Că nu mai știi ce să faci, să mai trăiești, să nu mai trăiești. Nu mai știu unde să o apuci și ce-i cu tine. Și Domnul în seara aceasta vrea să te ia de mână. Fiul e Domnul care îți vorbește. Biserică!
De ce ai inversat valorile? Oprește-te! Și valoarea numărul 1 să fie în inima noastră această bucurie care este, care o are și Iisus, că va veni după noi, această bucurie să o avem și noi, că vine mirul. Aleluia! De câte ori ai plâns? Nu te întreb, nu spun nici mâna, dar de câte ori ai zis în ultima săptămână, în ultimele 7 zile sau în ultimele 10 zile, de câte ori ai spus măcar o dată, Iisuse, vino mai curând. De câte ori ai spus în ultimele 10 zile, Doamne, mă bucur să mă întâlnesc cu Tine, mă bucur să vin, vino mai degrabă. Nume, da, știi? Poate n-ai spus niciodată. Poate n-ai dat nicio lacrimă. Poate nu l-aștepți aproape deloc. Să mai rezolvi pe aia, să mai căsătoresc fata, să mai rezolvi pe aia lantă și ai pus bucuria întâlnirii cu Iisus pe locul 10 sau mai încolo. Și Domnul vrea să ne trezească și ne spune această bucurie de a ne întâlni cu Domnul să fie pe locul numărul 1. Amin. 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 Simți că Domnul face inversarea? Nu te potrivi? Aleluia! Știi, simți că Domnul face inversarea valorilor? Acum! Acum Domnul te cercetează și spune, lasă-mă să lucrez în inima ta. Lasă să dau celelalte bucurii pe locul 30 și bucuria că Iisus e Salvatorul și vine să fie numărul 1. Aleluia. Amin! Aleluia! Aleluia! Lasă pe Domnul să-și facă lucrarea în momentele acestea. Dumnezeu să te binecuvânteze. Simt că timpul a trecut, dar nu închei înainte de a mai citi un verset. Slăvit să fie Domnul. Amin, amin. Am să mă duc la un verset care stă scris în cuvântul Domnului. Este un cuvânt frumos. Este un cuvânt frumos și aș vrea să îl citesc. Deschide Biblia în Ieremia, în capitolul 3, unde spune în felul următor, versetul 19. Vorbește Domnul, Dumnezeu, și spune așa Domnul. Eu ziceam, spunea Dumnezeu, cum să te pun printre copiii mei să-ți dau o țară plăcută, o moștenire, o podoabă între podoabele neamurilor. Mă gândeam că mă vei chema Tată și nu te vei mai abate de la mine. Amin. Frații mei, aici găsim că Dumnezeu în inima Lui zicea, Izraele, Dumnezeu în inima Lui, în dragostea Lui zicea, cu privire la Izraele, Izraele, am să-ți dau o țară plăcută, am să-ți dau o moștenire, o podoabă între podoabele neamurilor. Avea Dumnezeu de unde să le dea. S-a spus că le dă o țară unde curge lapte și mere. Spunea Dumnezeu, Izraele, am să fac așa lucruri frumoase pentru tine. Și spune Domnul, chiar se gândea Dumnezeu. Și spunea, mă gândeam, Izraele, că dacă am să-ți dau așa o podoabă, așa o bunătate, tu, Izraele, mă vei chema și îmi vei spune, Tată. Aleluia. Îmi vei spune, Tată, te vei întoarce la mine, vei inversa valorile
și nu te vei mai abate de la mine, Israele. Dar parcă lucrurile nu au fost așa. Biserică, Domnul vrea să ne dea ceva mai mult ca lui Israel. Domnul vrea să-i dea lui Israel Canaanul pământesc. O podoabă între podoabele țărilor. O țară binecuvântată. Dar pe dumneatași, pe dumneatași, pe mine. Ne-a chemat Domnul să ne dea ceva mult, mai mult. Ca să ne dea Canaanul ceresc. Aleluia! Aleluia! Dumnezeu vrea să ne dea o podoabă între podoabele cerului. Biserică, Dumnezeu vrea să ne dea o podoabă. Ceea ce a păstrat Dumnezeu în cer, ceea ce a făcut Domnul Iisus, ce a pregătit în cer, este o podoabă. Aleluia! Dar nu printre oameni, nu printre neamuri, nu printre țările neamurilor, ci în împărăția lui Dumnezeu. Domnul vrea să-ți dea o podoabă. Să te ducă, să ne ducă în împărăția Lui. Dar o singură condiție, dragul meu. Dacă Domnul face așa lucruri frumoase pentru noi, dacă Domnul, în dreptul tău, o scris iertare, dacă Domnul ți-a cruțat viața, te-a scăpat de la moarte, dacă Domnul te-a scăpat de multe patimi și de multe probleme, dacă Domnul este așa de bun cu tine, dragul meu care ești aici, te întreabă Duhul Sfânt, începând din seara aceasta, n-ai vrea să-i spui lui Dumnezeu, Tată, aleluia! Te rog, cercetează-te bine. Te rog, ascultă-mă. M-a trimis Dumnezeu aici în seara aceasta ca să-ți vorbească. Aleluia. Și să spună că ți-a făcut mult bine. Amin. Și merită cinstea de Tată. Mercovias. Șamana Mobia la Vobeles. Dragul meu, dacă consider că Dumnezeu nu merită cinstea de Tată, du-te și dă-i cinstea de Tată cui vrei. Dă-i-o cui vrei. Că Dumnezeu nu te obligă. Dumnezeu vrea dragoste ca să-L slujești și să-L dai cinstea de Tată din dragoste. Dacă consideri că nu merită adevăratul Dumnezeu, dacă nu merită ca dumneata un om pământean care s-a îndurat de atâtea ori, s-a făcut atât de bine și care vrea să te ducă în împărăția Lui, dacă consideri că nu merită cinstea de Tată, fă ce vrei, dă-i cinstea cui vrei. Viu e Domnul care îți vorbește. Aleluia! Dar dacă consideri și dacă ai ajuns la convingerea și la concluzia că Dumnezeu e Dumnezeu. Aleluia. Și trebuie să-i dai cinstea de Tată. Aleluia. Domnul te invită, dă-i-o de acum, din seara aceasta. Aleluia. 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 Nu mai lăsa de mâine, Doamne, lasă că de mâine am să-ți dau cinstea de Tată. Doamne, din poi mâine. Doamne, peste o lună. Domnul spune astăzi, de acum, începe să-i dai cinstea de Tată. Amin, amin. Știi cum poți să-i dai cinstea de Tată? Știi cum? Dacă copilul dumitale spune, Tată, eu îți dau cinstea de Tată, dar dacă îi spui un lucru cât de mic să-l facă și nu-l face, ce face numai ce vrea el, și spune, dar eu îți dau cinste de Tată, eu te întreb, ai cinste? Niciodată. Dacă spui că vrei să-i dai cinstea lui Dumnezeu de Tată, în momentul acesta, ia decizia
cât e larg de păcat. Amin. Aleluia. Țigările din buzunar, renunță la ele pentru totdeauna. Aleluia. Nu mai le ținea să mai fumez tot pachetul. Că pe mă cumpere altul. Și pe mă altul și pe mă-i probleme. Aruncă-l în toaletă, în baie și pentru totdeauna, Doamne, nu mai trebuie. Amin. Dumnezeu să te binecuvânteze. Amin. Aleluia. Pentru că Domnul vrea și te invită ca începând de acum să-i dai cinstea de Tatăl. Amin. Mă auzi, soră? Mă auzi care ești aici? Ești gata? Sau mai stai pe gânduri? Ești gata ca să spui cu toată smerenia. Tu care ești aici, în momentele acestea, ești gata ca să-i dai lui Dumnezeu cinstea de Tată? Știi ceva? Și Domnul, în momentele acestea, este gata ca să te ierte. Amin. Aleluia! Aleluia! Dacă dumneata, dacă tu care ești aici, ești gata ca să-i dai inima Domnului, Doamne, îți gata din clipa aceasta să renunți la orice. La orice poftă, la orice problemă, la orice plan. Doamne, vreau să renunț. Sunt gata ca să renunț la căile mele, la planurile mele păcătoase. Doamne, sunt gata că te simt. Aleluia! Așa-i că te iau fiori. Aleluia! Așa-i că strămură picioarele. Așa-i că strămură inima în tine. Dar satana tot vine și caută și spune, mai amână. Duci o luptă! Duci o luptă! Acum! Acum, aici, duci o luptă în pace de cunoscut, Duhul Sfânt. Ascultă de glasul Domnului. Aleluia! Aleluia. Aleluia. Mare este puterea Domnului! Aleluia. Mare este Dumnezeul lui Israel! Aleluia! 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 Încrede-te în Domnul! Amin. De ce te tem? De ce te gândești, Doamne, aș lua decizia? Dar nu pot ține, Doamne, nu pot ține și te supăr mai tare. Vizuiete pe puterea Domnului. Vizuiete pe numele Domnului. Și acolo unde ești, ia decizia sinceră. Doamne, vreau să zic Tatălui. Și nu numai să zic, vreau să-ți ascult voia ta. Să o împlinesc. Frații mei, aleluia! Mă simt aici pe aleluia! Mă simt aici că trece de la inimă la inimă. Aleluia! Mă simt aici că Domnul vrea să lucreze și în familia ta. Poate plângi și te gândești. Aș lua o decizie, dar ce să fac cu ăia din familie? Aleluia! Nu te teme! Aleluia! Dumnezeu rezolvă orice problemă. Aleluia! Când m-a chemat Domnul să-L urmezi, eram doar un tânăr! Aleluia! Eram un tânăr în jur la 20 de ani. Aleluia! Și când m-a chemat Domnul să las totul în urmă și să vin să-L slujesc, mama care m-a ținut în brațe și m-a legănat nopți la rând, care m-a crescut de la un kilogram, aleluia! Atât m-a născut de un kilogram, aleluia! Mama care a plâns lângă mine nopți în șir, aleluia! Când m-a chemat Domnul ca să-L slujesc, mi-a zis, mama, Mircea, ieși din casă. De acolo a început prigoana. Am fost un om prigonit. De acolo a început prigoana. De la cei din casă, de la mama, care a prins lângă leagă numele nopți. Dar, dați-mi voie să vă spun, dacă mama m-a scos din casă, dacă frații au sărit la scandal și la probleme, dați-mi voi să vă spun, au trecut peste 40 de ani de atunci și mâna bună a lui Dumnezeu m-a ținut în mâna mea. Aleluia! Mâna bună aleluia! A lui Dumnezeu, căruia îi zic cu atâta drag, Tată, aleluia!
Aleluia. El mi-a zis cu atâta bucurie, Tată. Ce mare ești, Doamne. Mâna bună. Ce mare ești. M-a hrănit. M-a îmbrăcat. Aleluia. Mi-a purtat de grijă. Aleluia. N-ai vrea, dragul meu, mergând spre încheiere, să te întreb încă o dată, n-ai vrea, cu multă bucurie, cu dragă inimă, cu smerenie, să-i spui lui Dumnezeu, de aici înainte, Tată, aleluia, vreau să te ascult, vreau să mă întorc la tine, Dumnezeu să vă binecuvânteze. Este cineva care vrea să-i spună lui Dumnezeu, Tată, aleluia. Este cineva care vrea să pună hotar la toate? Sara. Nu uita, Domnul e de tine. Și are carte deschisă să scrie ce tu vrei să faci. Fă-o acum și aici și Domnul va fi bun cu tine. Amin. Amin. Hai de casă în picioare, ne rugăm Domnului și dăm slavă, pentru că este aici și este așa de bun cu noi. Amin.